ceva mă lipsesc. Nimic în lume nu mă oprește să o lutare. Sunt fericit, nu-mi striga și să fac, fiindcă timpul e una chiar noi suntem mața din el. Ziua când te-am văzut, inima s-a urcat în gât și n-am mai coborât. Poate acolo sus, iar când te sărut, 5 bătăi în plus pe minut. Nu mai vreau altceva, ochii verzi și părul tău mi-ajung. Stai, nu te mai mișca, asta-i poza noastră, 28 februarie la metrou, la gară, ne iubim. Visele mele se împlinesc când bate palme sau când privesc. Respir iubire, mănânc iubire, mă dau la tot și vă mă lipsesc. Nimic în lume nu mă oprește să o lutare. Sunt fericit, nu-mi striga ce să fac, fiindcă timpul e una chiar noi suntem mața din el. Mai pentru noi doi, timpul să s-oprească într-așa și să împărtănim, să-i dăm drumul din nou și să o ia din loc doar când o fi să ne despărțim. Lume, cât te iubesc, sufletul mi-e bombă, explodez. Vise în mine părți, mi le fac cadou, împliniți-le voi, visul meu îl trăiesc chiar acum. Visele mele se împlinesc când bat în palme sau când privesc. Respir iubire, mănânc iubire, mă dau la tot și vă mă lipsesc. Nimic în lume nu mă oprește să o lutare. Sunt fericit, nu-mi striga ce să fac, fiindcă timpul e una chiar noi suntem mața din el. Visele mele se împlinesc când bat în palme sau când privesc. Visele mele se împlinesc când bat în palme sau când privesc. Am doar 18 ani, am doar 18 ani, am doar 18 ani. Sunt nebun, iubesc și nu Marius Godochi și Trupa Veche vă spun bună seara. Trupa Veche, trupa care a deschis emisiunea noastră de astăzi. Alături de mine Dan Cojocaru și Doru Ionescu. Dan îmi face deja semne. Vrea să vă spună ceva important. Dane? Bună seara, Marius! Important este, în primul rând, că datorită invitațiilor noștri de la Trupa Veche ne vom simți cu toții în această seară ca la 18 ani. Ne vom întâlni apoi cu actorul Mihai Bisericanu la secțiunea folk, după ce a fost bine primit de publicul aflat la gala Om Bun, vine Cătălin Stepa. Și nu lipsit de importanță este că pentru emisiunea Timpul Chitarelor s-a reunit un foarte vechi grup din Brașov, Grup 74.
Pentru ca Marius Bodochi să nu fie singurul actor în această seară cuprins în distribuția emisiunii Timpul Chitarelor, l-am invitat și a venit în emisiunea noastră cu un moment foarte special, o să vedeți, pe actorul Mihai Biselicanu. Eu cred că implicit tu ai un fan club foarte numeros în România pentru că te ocupi de ani de zile de dublajul filmelor de desene animate. Da, din punctul ăsta de vedere, chiar am avut studenți care mi-au spus: dumneavoastră ați făcut Timon, deci dumneavoastră ne-ați bucurat copilăria. M-am trezit cu asemenea replici de la studenții mei. Deci se pare că într-adevăr sunt niște ani, peste 10, dacă nu chiar 15 la număr, de când tot particip la asemenea dublaje, înregistrări. Mihai, pentru că emisiunea Timpul Chitarelor contează mai mult pe muzică, mult mai importantă pentru noi decât vorbele pe care le spunem, mai să ne întoarcem la istoria ta muzicală, la anii în care la televizor vedeam Duminica, Tom și Jerry și în răspoate un Lolec și Bolec, anii în care tu făceai parte dintr-o formație New Wave, se numea Dar. A fost o poveste foarte frumoasă pentru mine, foarte îndrăzneață. Ulterior am aflat că și foarte periculoasă. A fost o poveste care a durat maxim 3-4 ani. Abia apăruse pe plan mondial curentul ăsta de New Wave, abia apăruseră formații ca The Police, The B-52s, Joe Jackson, The Stranglers, Devo. Pe lângă multe piese din repertoriul acestor trupe de care am spus, am avut și un set de compoziții ale noastre, proiect care până la urmă, după ce nu s-a mai numit nici Dar, formația s-a numit Imagine Negativă, într-un cuvânt. În formație, la momentul inițial, exista un foarte bun percuționist, Traian Sasu, care activase pe la Curtea Veche 43 niște... Și Val Badea, la chitară bas. Și urmează. Stai că abia am început să... Vali Badea, bineînțeles, era basistul formației. Practic, noi am fost cam interziși în anul 84, în urma unei vizionări. La câțiva ani după acea vizionare am aflat că fusesem numiți ca pronaziști, că am fost la un pas de a fi trimiși la canal prin muzica pe care... Să nu uităm că totuși concertele noastre se încheiau cu piesa Something Better Change de la Stranglers. Iar numai titlul și spune foarte mult pentru momentul respectiv. Mihai, ați fost interziși atunci, astăzi cu toată libertatea și cu tot dragul pe scenă la Timpul Chitarelor. Mihai Biselicanu, live la Timpul Chitarelor. Quand je suis seul, j'ai une manie, je cherche partout Anastasie. Son vieux mari est très jaloux, mais je m'en fous quand je suis seul. Elle est jolie comme un bijou, je l'aime beaucoup, elle m'aime aussi. Elle est jolie comme un bijou, j'aime Anastasie. Na, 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 na. Anastasie me donne des sous, la petite chérie, quand je suis seul. Une soir d'été, je m'endormis à ses côtés. Son vieux mari, là, pris de l'humeur, Anastasie lui dit d'aller
coucher ailleurs. Elle est gentille, j'ai pas d'erreur, Anastasie, car c'est ma sœur. Vous m'excusez, mesdames jolies, je vais chercher Anastasie. Elle est jolie comme un bijou, je l'aime beaucoup, elle m'aime aussi. Elle est jolie comme un bijou, j'aime Anastasie. Na, na, na. Ready? 1, 2, 3, 4. When I was a boy, just about the 8th grade, Mama used to say, don't you stay out late with the bad boys. Always to the pool, go flunk of a school. Boy, you make me sick of the things I've got to do. Oh, ain't getting no tricks, always have to follow rules. Boy, you make me sick, just to make the lousy bucks. Got a feeling like a fool. My mama, she used to say, what's the matter you? Hey, ain't got no respect. What do you think you do, huh? Why do you look so sad? It's not so bad. It's a nice place. Shut up by your face. And now is the solo. But sooner come a day, I'm gonna be a bigger star and make a lot of TV guitar shows and buy myself a new car. But still I'm on the way. I'm never changing a thing, always dancing and a sing. I remember my mama, she used to say, what's the matter you? Hey, ain't got no respect. What do you think you do? Why do you look so sad, huh? It's a nice place. It's a nice place. Shut up by your face. Then my daddy used to come and he used to say, what's the matter you, huh? You really ain't got no respect. What do you think you do, huh? Why do you look so sad? It's not so bad. It's a nice place. Shut up by your face. I'm gonna beat you hard tonight, man. I'm afraid I fall. La rubrica noastră Rock and Roll cu viză Schengen vă propunem o întâlnire cu Cornel Ionescu. El cântă la muzicuță ca nimeni altul. În anii 60, 70, 80 a cântat cu cele mai importante formații din România. Cornel Ionescu. Întâlnit în mai 2010 la opera din München, vorbele lui Cornel Ionescu, zis muzicuță, fac din personaj cel mai mare povestitor dintre muzicieni, fără a-i știrbi cu nimic poziția de mare muzician, interpret, dar și compozitor. Ca și bunul său prieten și concitadin Dan Aldea, limba română și feelingul național nu s-au estompat după mai bine de 3 decenii de străinătate. Dar până la color a fost alb și negru. Andantino, coral, fost chitarist solo la Mondial, 78, înainte să fug. Cam, aș zice, așa, cam cu toate orchestrele românești mari, eu am cântat. Rockeri anonimi în decorul münchenez al anilor 70, în care s-au învârtit și destui muzicieni români. În ceea ce îl privește pe muzicuțist, acesta s-a infiltrat rapid ca pianist, chitarist, compozitor, orchestrator, dar în primul rând ca interpret la muzicuță.
În același an, 79, înregistra deja ca solist cu orchestra radio-televiziunii bavareze și cânta cu Lugano Modern Band în Elveția. Dar a fost și chitarist în celebra trupă Fetshagen în anii 90. Prieteniile pe care le-ai închegat în copilărie și în adolescență, n-ai cum să le dizolvi, nici măcar, cum să zic eu, Alzheimerul inerent vârstei nu le poate distruge. La ei mă refer, nu la mine, eu nu. Și mă mai, ca să zic un verb ciudat, mă mai adăp la sursele muzicale, pentru că, repet, România ca sursă muzicală este fantastică. În 94, două dintre performanțele lui Cornel Ionescu sunau cam așa. Primele concerte publice cu noul instrument Millionizer, dar și Cupa Compozitorilor Britanici în competiția Prime Timers a revistei Harmonica World. Doctor în muzicuță în România, cu suma cum laude, unde se întoarce nu numai prin trilurile sale, ci și fizic, cel puțin anual, Cornel Ionescu speră să publice un tratat despre instrumentul pe care l-a înălțat și care i-a dat renumele. De mult, solistul Cezar Tătaru spunea despre muzicuță că în lume există mai puține cântece pe care nu le știe decât cele pe care le cunoaște. La secțiunea folk acestei seri, Cătălin Stepan ne dă un bun prilej de aducere aminte a unei voci strălucitoare din folcul românesc, doamna Tatiana Stepa. În povestea copacilor goi, scârțâind într-o singură ușă, este vorba de noi amândoi. Este vorba de foc și cenușă, doi copaci fără frunze pe drum. După cum îi privește înaltul, doi copaci prin sărutul de scrum, aplecându-se unul spre altul. Spune-mi, pădure cu frunza rară, unde-i iubirea de astă vară? Nu știe iarna să se îndure pe noi copacii fără pădure. Toată vara a fost numai foc și-au fost stele în nopți fără stele, și prin toamna șederii pe loc cade ultima frunză spre ele, în zadar către tine întind două crengi ce-mi fuseseră brațe,